Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim a făcut declarații notabile despre viața sa privată în emisiunea YouTube la care a participat recent. În acest program pe care fanii săi îl așteptau cu nerăbdare, Halil Ibrahim a vorbit pentru prima dată atât de sincer și deschis despre căsnicia lui. În timp ce și-a exprimat procesele emoționale prin care a trecut după căsătorie, regretele și învățăturile pe care le-a învățat, au fost momente care au atins inimile fanilor ei. Răspunzând sincer la întrebările puse în emisiune, Halil Ibrahim a recunoscut că căsătoria nu a fost ceea ce și-a imaginat și că a întâmpinat multe dificultăți în acest proces. Celebrul actor și-a exprimat sentimentele spunând: "Toată lumea spune că căsătoria este un lucru foarte frumos și bineînțeles că poate fi. Cu toate acestea, din experiența mea, am văzut că unele lucruri nu sunt chiar așa cum credeam. Poate am fost și eu visător." Halil Ibrahim, care a spus că este testat de responsabilitățile căsătoriei, a spus: "A stabili o viață împreună necesită un efort mare din partea ambelor părți. Dar uneori, indiferent cât de mult ai încerca, lucrurile pot merge prost. Uneori oamenii se înțeleg greșit sau în acel moment m-am simțit blocat și singur, a spus el, adăugând că dificultățile pe care le-a experimentat l-au lăsat cu cicatrici adânci. Halil Ibrahim a declarat că unul dintre cele mai mari regrete pe care le-a avut în timpul căsătoriei sale a fost că nu s-a putut exprima corect. "Poate că ar fi trebuit să fiu mai deschis. Ar fi trebuit să-mi explic clar sentimentele și așteptările. Cu toate acestea, uneori oamenii rămân tăcuți și evită să-și împărtășească problemele pentru a nu jigni persoana pe care o iubesc. De fapt, aceasta este o mare greșeală, a spus el." Celebrul actor a adăugat că această experiență l-a maturizat emoțional și acum se cunoaște mai bine. Halil Ibrahim a declarat că căsătoria a adus o mare emoție și fericire la început. Momente frumoase împreună, vise, speranțe pentru viitor. Acestea au fost cele mai bune părți ale căsătoriei. Cu toate acestea, de-a lungul timpului, această emoție a fost înlocuită de rutine și mici dezacorduri. În acel moment am simțit că m-am simțit blocat și nu știam ce să fac, a spus el, exprimând emoțiile complexe pe care le-a trăit. Când a fost întrebat în emisiune dacă a luat decizia de a se căsători rapid, Halil Ibrahim a spus: "Poate că da, am acționat prea repede. Dar emoțiile mele în acel moment erau foarte intense și m-am simțit foarte fericit. Cu toate acestea, emoțiile uneori pot înșela oamenii. Acum, când mă uit în urmă, îmi dau seama că ar fi trebuit să mă gândesc mai mult. Ar fi trebuit să existe o reflecție mai profundă în spatele acestei decizii, a răspuns el. Celebrul actor a declarat că una dintre problemele care l-au obosit cel mai mult în timpul procesului de căsătorie a fost lipsa de comunicare între cupluri. Pentru ca o relație să funcționeze sănătos, ambele părți trebuie să comunice deschis și onest. Eram incomplet în acest moment și poate că și cealaltă parte era. Uneori eziți să spui ce simți sau ce aștepți de la celălalt. Nu funcționează, a spus el, adăugând că această deficiență a jucat un rol major în finalul relației. Halil Ibrahim a vorbit în cadrul emisiunii și despre sentimentul de singurătate pe care l-a trăit după căsătorie. Oamenii cred că nu vor fi singuri când se vor căsători. Cu toate acestea, uneori te poți simți singur chiar și atunci când ești cel mai aproape. În acel moment, credeam că sunt înconjurat de oameni care mă înțeleg și mă susțin, dar în realitate eram singur. Să-mi dau seama că acesta a fost un mare punct de cotitură pentru mine, a spus el. În ceea ce privește lecțiile pe care le-a învățat din căsătorie și ce i-a adus acest proces, Halil Ibrahim a spus: "Poate că totul se întâmplă cu un motiv. Ceea ce am experimentat m-a ajutat să devin o persoană mai puternică și mai hotărâtă. Acum știu mai bine ce vreau și ce vreau. Nu vreau.
Am învățat din greșelile mele din trecut și am mai multă încredere în viitor. Arăt plin de speranță, a spus el, adăugând că a abordat-o dintr-o perspectivă pozitivă. La sfârșitul emisiunii, Halil Ibrahim a fost întrebat dacă regretă procesul căsătoriei și a spus: "Da, regret. Dar, în același timp, am învățat multe lucruri din acest proces. Fiecare experiență din viață este o lecție și am învățat această lecție. Poate că fără să am această experiență, nu aș putea ajunge la starea mea actuală, a răspuns el. Întrebat dacă este deschis către o nouă relație, celebrul actor a spus: "Viața poate aduce mereu noi surprize. Dar acum prefer să mă concentrez pe mine și pe cariera mea. Nu știu ce se va întâmpla în viitor. Dar de data asta voi fi mai precaut, și a spus că nu și-a închis ușile unei noi iubiri. Dar a spus că va fi mai atent. Aceste declarații, care au atras multă atenție din partea fanilor și telespectatorilor săi, au stârnit și un mare impact pe rețelele de socializare. Mulți oameni au spus că au fost impresionați de sinceritatea lui Halil Ibrahim și au transmis mesaje de susținere. Căsnicia celebrului actor și procesele emoționale prin care a trecut au fost o sursă de mare curiozitate în rândul fanilor săi, iar faptul că Halil Ibrahim s-a exprimat atât de deschis în acest program a dezvăluit încă o dată cât de curajos a fost. După emisiune, mulți oameni de pe rețelele de socializare au evaluat mărturisurile sincere ale lui Halil Ibrahim și au împărtășit mesaje care au dat moral celebrului actor și au exprimat că sunt alături de el. În timp ce unii dintre fanii săi și-au exprimat speranța că acest proces prin care a trecut Halil Ibrahim îi va deschide uși mai bune în viitor, alții au apreciat cât de emoțional și sensibil este el. Aceste declarații ale lui Halil Ibrahim au avut și un mare impact în lumea revistelor. Multe programe de reviste și site-uri de știri au publicat în titlurile lor mărturisiri sincere ale celebrului actor. Declarațiile sincere ale lui Halil Ibrahim despre căsnicia sa au dezvăluit încă o dată legătura puternică pe care o are cu fanii săi și cât de mult îi prețuiește. În cele din urmă, Halil Ibrahim a spus: "În această perioadă a vieții mele, am decis să mă cunosc mai mult și să investesc în mine. Este foarte important pentru mine să-mi accept greșelile și să învăț din ele. Aș vrea să le mulțumesc tuturor celor care m-au susținut în acest proces." El a avut grijă să mulțumească tuturor. Pascali